Un ultim regret de Silviu Bacuiani. Alo? Bună ziua! Scuze că te sun. Am o veste, nici nu știu cum să-ți spun. S-a întâmplat înainte de răsărit. Îmi pare rău, dar tatăl tău a murit. Alo? Mă auzi? Spune, te rog, ceva. Regret să-ți aduc tocmai eu vestea. Ne-a povestit de tine, cât te-a iubit. Avea lacrimi pe obraz, dar a zâmbit. A spus să-ți transmitem un ultim regret. Îi pare rău că n-a putut fi perfect. Era fericit că ai ce să-i reproșezi, amintiri la care să te reculegi. Da, și că ar fi făcut cu mult mai mult, dar obosise și nu a mai putut. Mai spera că totuși încă n-ai uitat când erai micuță. Nu el a plecat.